Vali, Da, stăpân, ce tot bâșbâi aici, bă? îți gata, am terminat lucrarea azi. Da? Da? Ia spune, ce ai făcut azi? Vai, am făcut niște cuști. Ia filmează acolo ca să vadă Hai. ce am făcut tot. Prezintă Ia uite lucrarea. Uite acolo tot și pe acoperiș, eu le-am făcut. Așa. Dar la ce ajută alea? Scuși de cățel, de ceva? Nu, spun geamuri, stăpâne, geamuri. Ce geamuri? Că Frumos. eu nu știu, nu am mai Vai, de văzut. lux. Da? Da. Altceva. Altceva, ce mi-ai făcut? Am dat dolat sus, am carabalat, am făcut treabă pentru 3 zile eu azi. Așa, și câți bani crezi că îți dau eu azi? 300. Adică 30 de roni. Nu, 300 de rot. Dar de unde? Că eu n-am văzut atâția bani niciodată. N-ai văzut, a? Stai cu mâinile în buzunar, hai vezi de ce îți fac angajații acolo. Pune-o Dar nu, leacă. că l-am pus să fac o lea de curat, că eu am terminat. Bine. Altceva, ce le spui la fanii tăi? Stai cu spatele la ei? Și să le spun, Sănătate să aibă. Așa. Și? Mâine să-mi cumperi medicamente, că-s bolnav. Mai vii la treabă mâine? Vin, dacă îmi dai toți banii. Nu.